Cum au reușit turcii să asimileze așa de repede populația greacă? Păi asta este o prejudecată că au asimilat-o. Să nu uităm că în 1922-1923, după pacea de la Lozan, au avut loc schimburi imense de populații creștine și musulmane. Deci dacă și în perioada modernă creștinii încă mai dominau orașele vest-anatoliene pe coasta Anatoliei, vă dați seama ce realitate etnică avem în Evul Mediu sau în perioada premodernă. Deci este o falsă impresie că turcii sau musulmanii sau otomanii ar fi asimilat galopant populațiile nemusulmane. Până la urmă, era și în defavoarea lor, adică nu era o politică prea pragmatică să te apuci să convertești în masă populațiile creștine, pentru că cine mai plătește harab, cine mai plătește gizie, cine mai plătește ispenge? Vedeți, sunt o serie de impozite specifice sau plătite doar de către populația nemusulmană, în special creștină și evreiască, adică așa numiți Ehlul Kitab, adică oamenii cărții, cei care au o religie relevată printr-o carte trimisă de la Allah, în speță Tora și Evanghelie, și prin asta sunt numiți oameni ai cărții și au un statut privilegiat, adică li se taie capul mai la sfârșit, după ce au fost eliminați toți ceilalți, apoi vine rândul lor. Bine, asta spune teoria, dar în practică, ce rost are să convertești cu forța sau garopat, indiferent cum, toate aceste populații nemusulmane, pentru că cine îți mai plătește extra impozit? Ajung să plătească ce plătesc și ceilalți musulmani. Nu mai plătesc gizia, nu mai plătesc ispenge, care plătesc doar creștinii, pe lângă impozitele regulate pe care le plătesc și ceilalți. Mi-aduc aminte și exemplul ăsta îl dau mereu, îl dau și studenților, că mi se pare tare amuzant. În Imperiul Mameluc, undeva prin anii 1240, Marele Vezir scrie alarmat o scrisoare sultanului Mameluc, scrisoare care ni s-a păstrat până în ziua de astăzi și, bineînțeles, începe să-l flateze pe sultan și să-l felicite pentru elanul său religios și de propagare a religiei islamice și de convertire și nu știu, totul este foarte bine, este fi sabilillahi, adică pe calea lui Allah, este calea cea mai prețuită de Allah, să aduci credincioși mase la el. Și după ce laudă așa jumătate de scrisoare, însă să știi, preamărite sultan, că de când practici nobila ta misiune, ni s-a cam golit bugetul și fără banii veniți de la acești gheauri protejați, nu putem să ne finanțăm războaiele, nu putem să ne finanțăm administrația, nu putem să construim aceste mari și frumoase și sclipitoare moschei pentru slava lui Allah. Deci cine este un manager bun, înțelege argumentele Marilui Vezir și acționează ca atare.